Bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca un obi. Uite ce drăguț e obiul ăsta. Chestiile astea cred că o să moară dacă le atingem. Hai să încercăm să le evităm. Mi-a dat damage. Bine. Fugi, afuca. Trebuie să ajung acolo, presupun. Nimic acest obi, deci nu o să dureze mult videoclipul. Ok. Și am ajuns. Bine, cam atâta pentru episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Ce e aia? Ce-i aia? Ce-i aia? Ce-i aia? Ce-i aia? Ce? What the fuck? Ce se întâmplă? A prea bulag, ajutor! Oh, a fost teleportați. Uite. Nostalgia. Stai. Văd bine? Acolo e persoană. Acolo jos, vedeți? Acolo e persoană. Hai să trecem la ea. Să trebuie să ne omoară. Numai altfel ceva, nu știu ce să fac în jocul ăsta. Uite. Persoană. Supărată. Eu sunt fericit. Ce s-a întâmplat? De ce totul... Hai să încep repede la suprafață. Uite. Sigur nu o să încep spre el, așa e. Sunt că nu. Chiar așa ce se întâmplă. Hai, vreau să mor, nu mă place jocul ăsta. Iarăși, obi incidentul. Și bacon. Stai puțin. Mi-am amintesc că am uitat la unul. Și el ne explica despre no way. Am văzut omul ăsta care se juca obiul ăsta și nu se întâmplă, nu s-a sfârșit cu bine. În fine, nu mă ăsta, dar îs foarte nașpa la obiuri. Mie nu-mi plac obiurile. Hai să continuăm. Trebuie să apăsăm pe asta, cred. Să vă și muzica. Da, auziți și voi. Să oprim muzica. Hai să continuăm. N-am văzut nimic. Ok. Deșert. Uite, un avion. Wow, foarte fain un avion. Ce e? Nimic în spate. Hei. Am plecat. Mă privește. Ok, cred că doar o să pe aici. Plășc. Ați văzut semnele alea ciudate, care nu știți ce înseamnă. Alea înseamnă flower, adică floare. Apoi iară se împărțea asta. Auzi whistle, adică whistle era de fapt un hacker. Un hacker foarte puternic. Și cei care se joacă de mai de mult știu la ce mă refer. Adică nu m-am jucat de mult, m-am jucat numai din 2024 am început să mă joc jocul ăsta. Ok, uite o găsuță. Wow, dar de ce supărați? Să-i fie rușine la mine. Ce se referă? Uite, mă apropie puțin. Vin mai. Felix? Cred că ăsta e de fapt Felix. Cred că whistle-ul e
Felix. Wow. Uite, am intrat. Mi-a apărut aici un X. Cred că dacă l-apăsăm dădea kick. Uite, pe cineva e sus. Oh. Să rămână. N-a zis nimic. Count 13 scrie aici. Nu arăt ca mine aici. Ok, hai să ne plimbăm puțin pe aici. Poate găsim ceva. Nu găsim nimica. Unde se pot afla? Stai să verific dacă... Așa. Unde se poate afla... Oh, stai puțin, aici arată cam diferit blocul ăsta. Nu sunt planică. Vedeți că arată diferit de toate. De Minecraft? Minecraft de pe Temu. Hai să urcăm aici, presupun. Altceva n-am ce să fac. Stai puțin. Uite, ceva aici. Cum pot intra? Ce caca. Stai, ceva acolo, vedeți? Stai să ne uităm așa cu camera. Stai. Așa. Ok, în fine. Ca să lăsăm gara aia în pace. Stai, chiar vreau să... Ce se află? Stai că aici este. Nu știu cum să ajung acolo. Nu cred că pot să dau crouch. Stai aici. Stai, pot împinge de pe hartă? Am sărit și eu din greșeală. Oh, cred că asta trebuia să facem. Cam da. Foarte ciudat. Deci, cred că ăsta e Felix. Care merge pe acum și cred că arată cum a devenit hacker. Wow! Lipsit ecran. Vai, împușcă ochii. Oh, uite. Da, e adevărat fix cum am zis. Felix devenit hackerul. Mi-a dat crești jocul. Și dacă nu da crești asta. Oameni care pun foarte multe întrebări. Kevin! Stai o armă, văd aici. Oh, God! Oh, something's wrong with Kevin! He's not moving, he's shaking! He's not getting up! Nu sei ce spune. Ce e acolo? Ștor. Nu face nimica. Ok. Hai să vedem dacă se schimbă ceva. Oh, am uitat. Pe bine câte 9 obiecte. Ok, am terminat obiul. Ok, hai să vedem ce s-a schimbat. Nu cred că s-a schimbat. Se pare că nu s-a schimbat nimic aici. Da, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și ne vedem data viitoare.